Nu știu dacă vi s-a întâmplat, dar mie uneori mi se întorc lucrurile pe care le-am lăsat să plece. Este și cazul cărții mele, Orientări, direcții curente ale muzicii românești din a doua jumătate a secolului 20, pe care am scris-o când eram foarte tânără, în 1997, la 28 de ani, imediat după terminarea facultății. O încheiam atunci cu o urare ca această carte să constituie începutul unor cercetări similare ca preocupare. Din punctul meu de vedere, această carte avea rolul de a deschide un drum, nu de a-l închide. Consideram că misiunea mea se încheiase. Dar se pare că am greșit. În 2018, muzicologul Oleg Garaz a republicat volumul la editura Icon și el a reintrat în atenție. Istoria nașterii acestei cărți a fost oarecum stranie. Ea a apărut la solicitarea Uniunii Compozitorilor din Albania, care era la acea vreme condusă de compozitorul Sokol Șupo, un fost discipol al compozitorului român Anatol Vieru. Acesta a cerut Uniunii Compozitorilor și Muzicologilor din România să-i ofere un volum despre muzica românească contemporană, de care era fascinat, pentru a-l traduce în limba albaneză. Atunci a fost conștientizată o mare lipsă în muzicologia românească și nevoia unei lucrări de sinteză, iar eu am primit această propunere. Nici acum nu știu de ce am fost aleasă, probabil că recomandările profesorilor mei, bazate pe preocupările mele din timpul studiilor universitare, au dus la această invitație pe care am acceptat-o. Era o responsabilitate mare pe care am avut curajul să o primesc. Avântul tinereții a contribuit mult la asta, dar și faptul că acumulasem multe informații în perioada studenției pe care mi se părea firesc să le fixez cumva și să le dau mai departe. Mijloacele de cercetare pe care le aveam la dispoziție la acea vreme sunt de necomparat cu facilitățile de azi. La strângerea informațiilor, o mare contribuție a avut-o profesorul meu de compoziție, Octavian Nemescu. Avea o bibliotecă impresionantă și o disponibilitate extraordinară de împărtășire a informațiilor și amintirilor unei perioade pe care o trăise. Pasiunea lui de comunicare a acestor fapte și idei a găsit în mine și în curiozitatea mea un bun rezonator. Faptul că vedeam această carte ca pe un prim pas, o piatră pusă la temelia unei viitoare cercetări ample, m-a condus către concizia lucrării, ce a impus-o, aveam să constat mai târziu, ca un eficient material didactic. Acest lucru a fost posibil pentru că în cazul orientărilor de avantgardă ale secolului 20, opțiunile artistice, de cele mai multe ori radicale, extreme, au favorizat demersul decupării. De aceea am putut
imagina acest mic dulap teoretic cu sertare etichetate riguros. Ce puteți găsi dacă deschideți acest dulap? Rămân la această metaforă. O trecere în revistă, o cercetare retrospectivă și o ordonare a ideilor, direcțiilor, tendințelor, orientărilor pe care le-a parcurs muzica românească într-o perioadă extrem de fertilă, în ciuda climatului politic în care au apărut și s-au dezvoltat, a celei de-a doua jumătăți a secolului 20. Școala componistică românească a avut un handicap de câteva secole față de cultura și, în particular, muzica europeană occidentală. Ea a apărut odată cu fenomenul extins al școlilor naționale de la sfârșitul secolului XIX și începutul secolului 20 și apoi s-a racordat treptat la avangarda vestului. În cele din urmă s-a desprins din contextul acesteia prin idei și realizări proprii extrem de originale. În această carte pot fi găsite referințe la rădăcinile muzicii românești, de care unii compozitori au rămas atașați, noul folclorism, esențializarea folclorului, neobizantinismul, viziunile metabizantine, balcanismul estetic. De asemenea, am identificat influențele muzicii occidentale cu care muzica românească nu numai că s-a sincronizat, dar a ajuns în unele cazuri să le anticipe prin idei și estetici noi. Pe lângă drumul comod neoclasic au existat și variante originale de muzică serială, bruitism, aleatorism, minimalism repetitiv și non-evolutiv, conceptualism, polistilism, noua simplitate și noua complexitate sau abordări ale genurilor muzicale electronice, ambientale, teatrului instrumental. Dincolo de acestea, în această carte sunt identificate și detaliate contribuțiile estetice originale ale muzicii românești din acel context. Muzica spectrală, eterofonică, morfogenetică, arhetipală, imaginară. Adunarea acestor orientări și direcții sub o singură umbrelă poate avea efectul creării imaginii unei organicități a conținutului. Există însă o diversitate în această unitate. Mi s-a părut extrem de interesant să urmăresc reliefurile, abaterile de la normă, vârfurile, aporturile originale amprentate de trăsăturile puternice ale personalității artiștilor ce au traversat acea perioadă. Iată deci ce puteți afla din această hartă a muzicii românești a secolului nu de mult trecut, pe care am încercat să o desenez pentru orientarea celor care nu cunosc, nu au avut contact cu acest subiect, care indică un fenomen viu, efervescent și un moment al istoriei în care muzica românească a făcut un salt uriaș.